Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Să vedem, prima carte a ieșit. Văd aici multă tăcere în acest moment pentru tine. La bază avem 8-ul de spade, deci tot felul de gânduri pe care ți le faci în legătură cu o veste pe care o aștepți. Poate să fie o veste legată de bani, poate să fie o veste legată de trecut, poate să fie și un moment în care ești prinsă, da, pe trecutul tău, nu știu, nu-ți poți scoate din minte. Ceva legat de bani, ceva legat de o relație, ceva legat de o situație veche. Da? Uite, e ca într-un moment aici în care te simți ca la închisoare, să zic așa. Pentru tine avem 2-ul de spade. Pentru tine, uite, e un moment aici în care eviți să comunici. Poate să fie vorba și despre faptul că ai de luat o hotărâre importantă în acest moment între minte și inimă. Ce mai văd, poate să fie vorba și despre un moment în care pur și simplu simți nevoia să te izolezi, simți nevoia să stai tu cu tine și cu gândurile tale. Hai să vedem totuși despre ce este vorba, da? Ce este cu acest 2 de spade pentru tine. Avem un rege de monede și un 7 de bâte, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Pentru tine, ce văd aici că ești într-un moment în care ești foarte energic sau energică, da? Doar că e ca și cum nu vrei să spui, da? Vrei să faci, dar nu spui. Posibil ca această închidere în tine, da? Această gândire excesivă să aibă legătură cu un bărbat. Acest bărbat fie este mai stabil financiar, fie este mai înrădăcinat în propriile convingeri, o persoană ușor mai încăpățânată, dar în același timp văd și pe cineva care este gata să lupte, este gata să acționeze. Poate chiar eviți să-i spui ceva acestui om. E ca și cum aștepți un răspuns sigur și apoi îi vei transmite. Hai să vedem pentru tine. Încă o carte, da? Ce e cu acest 2 de spade? Ei, avem 5-ul de cupe, da, e clar aici că e ca și cum tu ai o părere de rău în legătură cu omul ăsta, fie ți-a făcut ceva, fie aici e o suferință, e o reacție ciudată pe care această persoană a mai avut-o. Pentru casa ta avem pajul de spade, multă curiozitate, da? Posibil să fii într-o perioadă în care intri în contact foarte mult cu rudele, posibil să fie de asemenea o perioadă în care intri în contact foarte mult cu persoane apropiate ție, oameni care sunt foarte curioși în legătură cu viața ta. Unii poate așteptați un răspuns legat de acte, posibil și asta. Hai să vedem despre ce e vorba cu acest paj de spade. Regele de spade, hopa, o legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Unii poate așteptați un răspuns privind sfera financiară, da? Poate așteptați un răspuns privind partea materială. Poate să fie și asta. Parcă așteptați un pachet, un colet, ceva important. Deci avem magicianul pentru casa ta. E ca și cum îți, ai aici un proiect nou, vrei să faci ceva nou pentru casa ta și îți iei toate resursele pe care le ai la îndemână. În curând, 4 de monede. În curând, aici văd o persoană foarte sigură pe ea, o persoană poate ușor zgârcită, cineva care se concentrează mult pe sfera aceasta a banilor, dar în același timp poate să fie vorba și despre o persoană de încredere. Hai să vedem despre ce este vorba, da? În curând. Regele de cupe, 4 de cupe. O legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești.
În curând văd aici o persoană foarte sensibilă, este o persoană răbdătoare, iubitoare, cu sufletul deschis. Persoana aceasta îți poate oferi aici o veste importantă sau poate să fie vorba și despre un personaj care e plictisit, e obosit, refuză ceva anume. E vorba de cineva care s-a plictisit de viață, cineva care a obosit, cineva care nu mai poate. Mai vreau un mesaj. Și avem lumea, da? O eliberare foarte puternică. Poate chiar o veste pe care o primești este o veste care, uite, poate să vină de la drum lung sau poate să fie vorba despre o veste care ține de un sfârșit. Da? Uite, e un cavaler de cupe foarte supărat pe viață. În viitor, soarele, o legătură cu zodia Leu, în viitor văd aici o bucurie pentru tine, poate o petrecere la care mergi, o veste pozitivă care urmează să apară pentru tine, pentru viața ta. Mai văd aici o legătură cu o persoană suspusă, este o persoană foarte sigură pe ea, este o persoană care este cunoscută fie în cercul tău de prieteni, fie la locul de muncă. Persoana aceasta, de asemenea, poate să fie cunoscută în general, da, nu știu, în orașul tău sau undeva anume. Însă soarele totuși mie mi-arată și un succes. Și avem judecata, da? Deci niște vești mari pe care le primești, vești pe care poate le aștepți chiar de mult timp. Și avem asul de monede, da? Care vine, uite, cu o veste bună în viitor. Asul de monede, uite, vine cu o dovadă. Poate să fie vorba despre un proiect, poate să fie vorba despre un noroc financiar. Pentru alții, mai văd aici că toată situația asta poate avea legătură și cu o popularitate mai mare, că și cum devii mult mai cunoscut sau cunoscută. Și avem spânzuratul și 2 de monede, o legătură cu zodia Pești. Pentru unii, în schimb, aici în viitor, mai văd și o persoană care e prinsă între două activități, două locuri de muncă, două situații diferite. Uite, e un eveniment neprevăzut care schimbă radical lucrurile. Ce nu știi tu? 2 de bâte. Cineva care te privește de la distanță, o persoană care își face planuri pe termen lung, o persoană care se gândește să-ți vină în vizită, poate este o persoană de la drum. De asemenea, ce mai văd aici este un personaj care se pregătește pentru ceva anume. Hai să vedem ce nu știi tu. Opt de bâte, împăratul, o legătură cu zodia Berbec. O persoană puternică de la drum sau în general o persoană care e la distanță mare de tine, care, uite, vrea să comunice cu tine sau o persoană care își dorește să se apropie mai mult de tine. De asemenea, putem să mai discutăm aici și despre un personaj care este pus pe gânduri. Uite, 10 de spade, deci cineva care, nu știu, trece printr-o suferință, printr-o decepție, printr-o despărțire. Persoana aceasta este într-o perioadă de sfârșit. Și avem așa, diavolul și ermitul, o legătură cu zodia Fecioară, zodia Capricorn. Aici discutăm despre un bărbat, fie mai ursuz, fie este un bărbat căruia îi place să stea mai mult singur, este o persoană cu experiență de viață, dar în același timp putem să discutăm și despre o persoană care se concentrează mult pe planuri materiale, este o persoană care are nevoie mereu de control asupra relației, asupra unei situații. Și omul ăsta, uite, se gândește să vină către tine cu o ofertă de dragoste. Șapte de monede, da. Cineva aici care se uită foarte mult spre trecut, cineva care analizează o situație foarte profund. Șapte de spade. Da, persoana asta se simte dezamăgită. Deci omul ăsta se simte dezamăgit.
Ia să vedem ce spune și acest tarot. Banii și relația. O persoană care are o foarte mare încredere în tine. Sau e vorba de o persoană care își dorește foarte mult o relație. Cineva care își dorește foarte mult, poate chiar ceva stabil. Uite, și ce nu știi tu, e un drum pe care omul ăsta vrea să-l facă, da, către tine. Poate pentru unii să fie vorba despre cineva care călătorește foarte mult. Da? Și uite, bărbatul ăsta, repet, are gânduri serioase, are gânduri destul de bune. Da? Doar că, nu știu, parcă e o persoană aici care în același timp nici nu prea are încredere. Da? Sau și-a pierdut încrederea. Pe neașteptate, 5 de monede. Pe neașteptate o problemă de sănătate a cuiva sau pe neașteptate poate să fie vorba și despre o persoană care abandonează ceva, renunță la ceva, dă ceva la spate. Hai să vedem. Pe neașteptate. Pajul de bâte, turnul. O veste fulger de la o persoană mai tânără sau un eveniment foarte rapid care se întâmplă și care are legătură fie cu un mod nou de a acționa, fie cu o persoană care se grăbește foarte mult. E o persoană obosită, temătoare, care renunță la ceva. Mai poate să fie și un eveniment care are loc și care pur și simplu te ajută să ieși dintr-o situație stresantă, da? Obositoare. Și aici avem faetonul și 6 de monede. Deci e vorba și de niște bani pe care îi primești sau un cadou. Pentru unii poate să fie și o hotărâre a cuiva în legătură cu o plecare. Hai să vedem. Pe neașteptate. Uite, un noroc mare pentru tine. Prin această schimbare bruscă. Și avem sfârșitul și inamicul. Deci, pe neașteptate, eu cred aici că se sfârșește o perioadă ușor complicată. Ce o să te mire? 9 de spade, o persoană stresată. Cineva care își face tot felul de gânduri, tot felul de planuri. Și avem așa, regina de spade, cavalerul de spade. Ce o să te mire? Uite, avem aici o legătură cu zodii de aer, din nou, Gemeni, Balanță, Vărsător. O femeie dură, o femeie care, nu știu, reacționează la nervi, o persoană care spune foarte rapid lucrurilor pe nume. Poate avea legătură și cu o veste fulger legată de o persoană cu uniformă pentru unii. Uite, e o luptă aici. Poate e ceva legat de niște femei. Ce o să te mire? Un drum. Da? O persoană care face drum și care e cu inima frântă, care e supărată. Și avem așa, regina de monede, 10 de bâte. Poate să fie o apăsare a cuiva, fie legată de bani, fie legată de sănătate. Gelozie, afli ceva. Sau o persoană care își manifestă gelozia. E posibil aici, nu știu, să afli că, nu știu, mai e cineva în relația ta sau să afli că o persoană din jurul tău are o problemă în dragoste. Dar aici e clar vorba despre o energie feminină. Avem niște vești cu supărare. Poate niște vești de la o persoană care este supărată. Hai să vedem ce spune acest oracol în situația asta.
Avem aici așa, o femeie tânără, este o femeie căreia îi place să se distreze, îi place să asculte muzică. Mai vede aici un bărbat cu uniformă și apoi avem destin, noroc, șansă, ceva ce așa trebuie să fie. Poate să fie un noroc pe care îl ai din punct de vedere profesional. Pe neașteptate, ce am zis eu aici cu problema și așa, are legătură cu un rege de gheață, da? E un șef, e o persoană foarte detașată, foarte rece. Și uite, are legătură și cu o relație de suflete pereche. Poate omul ăsta îți dă mesaj, îți scrie. Și să vedem ce o să te mire. Ce o să te mire? Avem muncă, profesie și o persoană nouă sau o persoană necunoscută. Poate să fie și asta. Un cadou, o surpriză. O persoană care își deschide sufletul în fața ta. Poftim. Și mai avem o femeie brunetă, o femeie foarte sigură pe ea, dar este o persoană care se simte fără energie, cineva care nu are suficientă încredere în forțele proprii. Și uite, e o situație din trecut care se repetă, fie în viața ta, fie în viața altei persoane din jur. Dar, repet, e o situație în dragoste care se repetă. Hai să vedem ce spune oracolul. Oracolul spune că tu ești foarte protejat în acest moment. Da? Ești foarte, foarte protejat. Iar apoi avem niște provocări. Ți se spune să iei o decizie și să te lupți cu tine, da? Să te lupți cu acea vindecare interioară. Avem provocări, obiceiuri nesănătoase, probleme financiare și avem, da, norocul e de partea ta. Deci, într-o situație aici puțin complicată, tensionată, tu ai parte de un noroc, ai parte de o bucurie. Și uite, avem o lună de miere. A merge la o nuntă, a merge undeva, la o petrecere. Mai vreau un mesaj. Ok. Persoană narcisistă, cineva care se concentrează mult pe propria persoană. Și aici ți se mai spune așa, să-ți asculți intuiția, pentru că sunt niște steaguri roșii pe care tu le-ai ignorat. Da? Și avem aici posibile probleme de sănătate. Și avem o sarcină. Da? Poate aici să reprezinte și un proiect important. Fă loc noilor începuturi. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.